Dieta personalizată se referă la o abordare nutrițională adaptată la necesitățile și caracteristicile pacientului. Este un regim alimentar croit pe persoana cu care stau de vorbă, pe pacientul respectiv. Pentru aceasta e nevoie ca în primă fază să culeg o mulțime de informații despre pacient pentru ca apoi să-i pot oferi o soluție care, trebuie spus de la bun început, nu reprezintă întotdeauna soluția perfectă. Este o încercare, este o primă soluție pe care eu dau și apoi urmează să o completăm împreună, să o ajustăm până se găsește varianta perfectă. În principiu, o dietă personalizată se referă la mai multe caracteristici. Se referă la cantitatea de energie pe care eu recomand pacientului în funcție de necesitățile sale și de obiectivele lui. Dacă e vorba de scădere în greutate, o dietă hipocalorică, dacă e vorba de creștere în greutate, hipercalorică, sau dacă sunt alte probleme, o dietă care să acopere necesitățile energetice. Apoi este vorba de împărțirea pe nutrienți, procentul de grăsimi, proteine, carbohidrați pe care eu recomand pentru a-și atinge obiectivul. În anumite situații se recomandă o cantitate mai mare de proteine, în altele mai mică și așa mai departe. Apoi, se parte pe mai multe mese în funcție de programul pacientului. Este iarăși o personalizare. Se recomandă alimentele astfel încât să se țină cont de preferințele pacientului, dar și de ceea ce consideră medicul că este necesar să mănânce. Chiar dacă preferințele lui sunt fast food, nu o să mergem pe această cale, voi face niște recomandări. Însă, în cadrul grupelor de alimente, se poate face o alegere între mere și pere, de exemplu, dacă pacientul consideră așa ceva. Apoi, personalizare mai înseamnă și ajustarea în funcție de profilul medical al pacientului. Dacă are anumite afecțiuni, se scot anumite alimente, se pot introduce altele. Deci, în linii mari, cam acesta înseamnă o dietă personalizată. Nu se referă la câte o dietă pentru fiecare zi, ci de regimuri care se completează împreună cu pacientul și se ajustează permanent.